Stau și azi facem un mic vlog într-o apă. Ce apă. Nu vă arăt unde sunt. E un miculeț vlog. Vreau să pun vlogul cu... Acolo, vedeți, acolo a fost cineva. Vreau și nu. Nu am văzut la Costa. Și... Da. E pe acolo cu casă, care pot să fac parcurs. Acolo acasă. Mântuitul, cred. Mai sus pe acolo. Da. Foarte tare e locul. Nu știu ce să facem. Avem, dacă putem să luăm și pietre, habar n-am. Chiar habar n-am. Scânduri, uite. Fuck. Fuck. Are spin, cred. Dar spini. Uite spini. Nu știu dacă vedeți. Ăla e spinul. Ratinar, moarte, spin. A picat în apă, perfect. Am aruncat și un bulgur de spad. Nu știu dacă puteți să fac un bulgur cu mâna. Am aruncat spad. Spargem. Nu, bună. Uite, mâncă. Acolo dezgăleată. Aruncăm în apă. S-a dus. Încă s-a muiat. Nu știu ce să mă scot. Aș vrea să fac parcurs. Da. Să am fel de spital. Nu că am pățit eu jos. Nu m-am fost plecat de acasă. Până mai am filmat de mult. Asta trebuie să recunosc. De foarte mult timp. Foarte mult timp. Bota. Aici cred că a fost o mină. Mina Livizen, parcă. Sau mina Deva. Acolo e... Nu știu dacă pot să vă arăt. Mic. Acolo e o clădire de cărbuni. Și ce să mai vă arăt eu? Că nu am nimic, acolo nu vreau să cobor. Nu. Nu pot să vă fac cum mă văd. Doamne, deci. Nu păcate. What is this? Stați un pic. Am găsit o mare chestie, o mare porcărie. What? Nu vă mint, ăsta e un os. What? Ăsta e un fucking os. Dați, chiar un os. Da, mă! Da, mă, e un os. What the fuck? E un os. Nu știu ce naiba caut el aici. Nu, vezi, uite ciocul. Cred că e de porumbel sau de cioară. O pacul ăsta, cred. Nu vreau să-l ating. Interesant. Aruncăm-mă. Aici aveți grijă. Dacă vreți să-l pun în comentarii că ți-l aveți. Câta cioara! Nu știu dacă se vede. Trebuie să vede. Uite. Vă zărăți. Asta, nu mă întrebați, nu cred că sunt pești pe aici. Stai mică. Cine? Nu știu cine. Deci nu am telefon nou. Cu o cameră mai bună, că uitați și voi când dau 60 distanță, vedeți cum se vede. La 10 e foarte tare. Ia! Ai o rață! Bă! Bă, o rață pe acolo! What? Pe bune era o rață, aveam... Deci eu cu portocaliu, avea capul tot verde. Ciudat. Ce e? Un animal, mă, eu cred că e o rață de aia. Acolo.
fix pe acolo, cred. Cam pe acolo, uitați. Tremură mâna, pe cam pe acolo, se vede în mine că s-a băgat în apă. Bagă-te în apă, sunt două! Uite, alea două sunt rațe. Să știi aia cred că e mafia. Băi, da, mafia, băi, mafia. Vino. Mafia. Nu vă comportați. Se uită la mine. Nu vă arăt ce număr e. Normal, nu cred că vede. Nu vă arăt numărul. Nu vreau să vă arăt că e cioara moartă acolo. Gata, nu vă arăt. Sunt și fete și care se uită la mine. Apreciez. Și am uitat să acolo arate. Și mulțumesc pentru suma de 18 abonați. Andrei se laudă, Andy, hai să-i spun, se laudă care el 20 și nu știu câte abonați. Nu vreau să vă spun, dar el ia niște abonați pe o aplicație. Get subscribers, căutați pe net, adică nu chiar o aplicație, cauți pe net, trebuie să-ți bagi contul de YouTube sau de Facebook. Da, și te abonezi la toți și după aia abonezi Crebusul. Ăștia 20 cred că nu strâns cu aia, dar acum s-au apucat, că avea 50 pe zi la școală. Ascultați-mă că m-a filmat de mult. Cred că aici o să fac două episoade. Frate, uite privirea se frumoasă. Dacă o să mai găsim o mafia, cred că fugim de ea, mai ca sigur. Și dacă vreți să-l chem și pe Andy pe aici, poate facem un vlog, nu mă întrebați. Cred că acolo să fim, dacă acolo e un drum de mașină care pui acolo și facem picnic pe apă. Acolo nu sunt sigur dacă pot să sar, dar nu sar. Pe acolo e călcat, văd. Nu cred că nu știu acolo, dacă pe acum a ieșit. Dacă te duci pe apă, el te plinge încolo. Ce tare să vede, Acum știi, mă. Să nu scap telefonul de apă. Dar nu vedeți acolo dacă e o ruină acolo. Zice că era o casă care era pe săpadă. Nu știu că stă pe săpadă, e de piatră și zice că acolo stă niște fantome. Frate, o casă mai mică decât o casă a furnicilor. Zic, în glumă, da? Dar nu nimică. Ce să caute acolo? Nu zic că e o fantomă furnică. Rațele aia nu știu ce fac acolo, se scaldă. Vedeți că sunt niște clipi pe acolo. Uite, uite. M-a văzut ăla. Să treacă ei prin apă. Să cu cineva, nu să fac partea a doua. Ce tare mică. Uite încă una! Stai. Unde ești? Uite. Prietenele, ori e mai mică una de alta. Și pe acolo sunt câinii! De vezi! Acum pe acolo sunt, nu știu dacă îi vedeți. Ce faci? Nu fire.